trecut și Halloween-ul în sfârșit, dar se le-a scos toate decorațiunile pe care ele pusese pe aici prin casă, deoarece eram prea înghesuit, n-aveam loc să mă desfășor de la prin casă. Și anume, acum este foarte, foarte bine. Sunt și noi foarte liniștiți aici, foarte, foarte frumos e totul bine. Și acum, bă, e o zi liniștită și chiar nu știu ce să fac astăzi. Adică, sincer, mă uit așa pe geam pe aici, nu văd pe nimeni, e pustiu totul, dar este foarte frumos afară. Ar fi păcat să nu ies pe afară, dar haideți să mă pun și eu puțin la calculator pentru că vreau să văd și eu pe aici, sau mai puțin pe la statistici, pe la toate chestiile astea. Dar Rusel? Rafa, bă, ai uitat ceva, Rafa, ai uitat ceva. Nu stai puțin, bă, dar Rusel, tu stai puțin. Cum adică am uitat ceva? Și înainte de toate, dar Rusel, tu mă spionai cumva aici? Nu, bă, Rafa, dar fii atent, bă, Rafa. Deci mai știi când ai făcut clipul la Coales în care ai fost sclava ei? Ce sclava ei, mă, bă, dar Rusel, eu sunt băiat, cum adică sclava ei? Sclavul poate. Da, mai știi când am făcut clipul ăla, de ce? Bă, Rafa, tu ești sclavul meu, nu alu, ești sclavul meu. Cum să fiu mă sclav, bă, dar Rusel, vezi cum vorbești, dar Rusel, cum adică, mă, stai puțin. Înainte de toate, dar Rusel, ce căutai aici? Tu erai, mă, spionai cumva, tu auzeai ce vorbeai, mă, vedeai pe aici tot. Nu, bă, Rafa, da, acum am venit, bă, Rafa, nu știu, bă, Rafa, dar fii atent. Tu acum o să fii sclavul pentru 24 de ore. Yay! A, tu vrei să fiu sclavul tău pentru 24 de ore, dar Rusel, pe bune, că ai văzut că i-am făcut asta lui Alice și acum ce să zici? Și tu, dar Rusel, să o copiezi pe Alice. Hai să fii și tu la fel, nu? Dar Rusel, și dacă o să ok, hai că accept, dar Rusel, accept. Dar ce ai tu de făcut? Ce vrei tu să-mi faci tu mie, pe bune? Adică am făcut cu Alice, dar cu tine ce aș putea să fac, dar Rusel, că cu tine? Chiar din câte mi-aduc eu aminte, am zis treaba asta că n-aș vrea să fac cu tine, că ar fi cam nașpa, sincer, dar ok, în primul rând, du-te și am haine noi, cotea, am hainele rupt, ok? Du-te și am haine noi, ok? Atunci dacă tot, adun și burger și haine noi, ok? Mă, ce să-ți adumă burger și haine noi, bă, dar Rusel, dar stai mă puțin bine, gata, mamă. Deci, dar Rusel mă pune să fiu sclavului pentru 24 de ore. Ok, abia aștept, chiar sunt curios, ce să aibă el astfel de făcut, dar să sperăm că nu mă pune la chestii foarte, foarte nașpa, că ar fi foarte nașpa, adică pe bune. Dar, bă, uitați-vă puțin la el, adică e foarte, foarte brău, așa, adică chiar și-a luat rolul, serios, nu știu de ce face așa, dar în fine, mi-a zis să-i aduc, ce mi-a zis, nu să-i aduc burger, mai să vedem pe aici, dar n-are niciun burger, adică pe bune, ce burger să-i mai aduc dacă el n-are burger, că i-am mâncat pe tot. Și a zis ceva și de haine, parcă să-mi aduc eu aminte, ok, deci trebuie să iau hainele astea, cred că astea, că la acum arăta, adică nici nu i-am zis încă, dar stai că mă duc acum, să-i zic să mă iau puțin așa, să fac puțin mișto de hainele lui, pentru că, bă, arată prea comic, adică nu știu, dar Rusel s-a făcut fermier, ce s-a... Aolo, bă, dar Rusel, chiar așa? Da, bă, Rafa, ai adus hainele. Ți-am adus hainele, dar Rusel, dar stai puțin, că acum vreau să zic ceva. Bă, ce caută, mă, ce caută cu hainele astea rupte pe tine, bă, dar Rusel, tu-ți bagi joc, mă, iar te îmbraci de fermier, dar chiar, mă, n-ai mai fost la fermă, dar Rusel? Da, bă, Rafa, acum am venit, bă, acum am venit. A, ai venit de la fermă cu... păi, dar Rusel, păi stai, mă, puțin și omul ăla n-a mai zis nimic, că tu n-ai mai fost de foarte mult timp la el la fermă? Bă, da, bă, Rafa, dar am fost, dar tu nu știai când a fost. A, tu te duceai, practic, eu dormeam și tu te duceai, nu? Da. A, am înțeles, dar Rusel, uite, ți-am adus asta, dar Rusel, atâta mi-a cerut, nu? Sper că atâta mi-a cerut, dar Rusel, da? Bă, da, burgeri, unde-s burgeri? Lasă să mă schimb, să mă schimb. Bine, schimbă-te așa, mamă, de mamă, așa adus aminte de burger, dar lasă, că pot să-i zic eu, mă, dar Rusel, ce burger, că n-ai niciun burger, dar... Aolo, să sperăm că o să fie o zi, ok, pentru că cu Darius, nu știu la ce să mă aștept, numai la rău m-aș aștepta, dar na, aia e. Măcar ajutați-mă și pe mine acolo cu un like. Hai că deja stau de foarte mult timp după Darius, mă pun și eu aici la calculator să văd ce mai e pe calculator, că Darius, dacă nu mai vine, adică pe bune, la mănânc ce mai... Nina, ce faci, bă? Ridică-te, bă, stai pe calculator. Hai, bă, soldat, hai, fă, 10 genuflexuri, n-ai, 1, fă, ai, 2, 3, ai, 4, fă, genuflexuri, n-ai. Mă, ce să, bă, dar Rusel, ce, bă, ce și m-aș agita, dar Rusel, mai calm, ok, am înțeles, dar ce să fac, mă, să fac 10 genuflexuri, dar Rusel? Nu, 100, pentru că nu le faci, o să faci 100, ok, hai, fă 100, hai. Să fac 100 de genuflexuri, dar Rusel, pe și eu de ce să fac, dar Rusel, cine ești tu, ca să, cine, adică cine ești tu, dar Rusel, ca să zic așa la comanda ta, cine sunt, da, puteai să zici chestia aia că sunt sclavul tău pentru 24 de ore, nu s-a scos sabia, dar Rusel. Ok, hai, fă-i, hai, sclavule! Hai, 1, 2, 3, 4, 5. Aolo, bă, dar Rusel, nu mai pot, bă, 9, 6. Bă, dar Rusel, 9, 7. Ăsta a dormit. Hai că plec de aici, foarte frumos, plec ce frumos, că dar Rusel a dormit, am terminat asta, nu mai sunt sclavul lui pentru 24 de ore, e bine. Dacă dorme așa toată ziua, dacă a dormit, e totul perfect pentru mine. O să scap de treaba asta, pentru că este doar astăzi și nu mai are voie niciodată să fac. Nu, cred că s-a trezit. Stați puțin că mă duc acum sus la el. Mă, dar ai făcut, hai, mai fă trei, hai. Mai fac 3, 1, 2, 3. Gata, că deja mă dor picioarele, dar Rusel, mi-ai făcut febră. Păi, bă, ce fac, mă, dar Rusel, bă, am făcut febră, gata. Ce mai vrei? Acum ce vrei să-ți mai fac, dar Rusel? Am înțeles. Atât a fost pe toată ziua, te las să dormi? Nu, burger, adus burger. Da, dar Rusel, ce burger să-ți aduc dacă tu nu mai ai niciun burger? De unde vrei tu să-ți aduc burger dacă tu nu mai... Păi nu mai ai burger în frigider, dar Rusel, ce să mai? Nu mai ai nimic. Uite-te, foarte frumos. Adică ce vrei să-ți aduc? Atunci, du-te la Dan și adu-mi burger, ok? Du-te la diner. Bă, dar Rusel, dar de ce ești așa agitat asta? Mă, dar Rusel, am înțeles, vrei să-mi faci asta? Dar Rusel, dar poți să fii și tu mai calm, adică nu trebuie să-ți iei rolul ăsta așa în serios, dar Rusel, ești capitan, ești, ce ești tu aici? Da, bă, Rafa, ok, hai,
Hai, du-te, du-te, du-te. Bine, du-te, gata, hai că mă duc la diner, dar câți burgeri să-ți ai, că nu lasă, nu mai iau eu cât consider eu că trebuie să iau. 100! Hai că 100 dacă e, da, mă, da, cine sunt eu? Ok, haideți că mă duc cu bicicleta asta, cu motoreta asta lui Darusel, motocicleta, nu știe el, mă duc așa foarte frumos și acum trebuie să-i cumpăr burger lui Darusel, că Darusel vrea burger ca de fiecare dată, adică clasic, n-am ce să fac, dar hai, vin aici la restaurant frumos, la diner, la restaurantul lui preferat, bă, dar Darusel ar putea să cumpere restaurantul ăsta la cântă mult, eu nu înțeleg nici lui dau oamenii ăștia restaurantul, că numai el cred că cumpără de aici, adică pe bune. Federico, fii atent, vreau și eu niște burger pentru Darusel, știi, ca de fiecare dată nici nu mai trebuie să mai explic, când îți zic vreau burger, știi despre ce este vorba. Gata, mă, i-am luat 16 burger ca să se sature Darusel, că 16 burger eu zic că e suficient. Mă, ce ca, ce job greu am, bă, nu se mai poate, bă, nu se mai poate. Oare că nu se găsesc, bă, la apă, Darusel? Mm-hmm. Bă, alu, ce faci, bă, domnul, bună ziua, bună ziua. Salut, tu ești cumva agentul secret care îl căuta pe un băiat, Darusel, acum câteva săptămâni? Da, domnul, l-am găsit sau nu? L-am găsit, unde să-l găsesc? Nu știți că a plecat atunci când a venit, cum adică? A plecat de tot. Nu s-a mai întors normal, l-a speriat la culme. Adică, dar ce s-a întâmplat? Vreau să vă zic că acum Darusel are 5 puncte de wanted. Ce are? Și dacă îl prindem, este căutat de foarte multă lume, de foarte mulți agenți. Cum adică este căutat? Păi ce mai făcut Darusel? Cum adică? De ce căutat Darusel de foarte mulți agenți? Și-a bățit. Păi v-am aflat tabloul lui Mona Lisa și acel tablou costă 10 miliarde de euro. N-a furat niciun tablou Mona Lisa, mi-a arătat o pictură, a pictat el ceva și nu avea nicio treabă cu Mona Lisa, n-a furat nimic. Poftim, deci sunteți în raid cu el? Nu, atunci când ați venit dumneavoastră, putem să plecați, vă rog, că dacă nu chem poliția, că ce căutați aici pe proprietatea mea, n-aveți voie, pe bune, la modul cel mai serios, plecați de aici, de la mine, de acasă, că n-aveți voie, dacă nu plecați în secunda următoare, chem poliția, s-a înțeles? Ok, să aveți o zi bună. S-a întâmplat foarte ușor, mă, ce se întâmplă, mă, de ce a venit agentul secret după Darusel, nu știu, pe bune, ce s-a întâmplat, mie mi se pare foarte, foarte, mă, cine a intrat, mă, sper că n-a intrat la după... Da, dacă îl găsiți pe Darusel, vă rog să mă sunați. Ăsta este numărul meu. 6942069. Stai puțin. De ce intra peste mine în casă, te întreb? Eu sunt agent și n-a îmi permit, ai înțeles? Ok, și eu îmi permit acum să te dau afară și dacă mai vii o dată la mine la curte, la casa mea și intri și în casă, te... Ce faci? Nimca, pa! Da, foarte amuzant, mamă, de ce asta mi se pare că nu e niciun agent, pe bune. Adică ce agent ar fi așa ceva de gen, adică e un copil. Mă, e un copil care face niște farsi, pe bune. Da, trec cu Halloween, nu mă mir că n-a venit de Halloween, pe bune. La mână, cel mai serios. Dacă venea de Halloween, cred că chiar, bă, ar fi fost ceva interesant să-l vedem și pe Darusel și pe Alice cu omul ăsta. Ar fi fost foarte, foarte tare. Dar acum, bă, dar chiar să mă duc repede la Darusel. Bă, unde fi, mă, Darusel? Că pe bune, adică trebuie să-i aduc burger ăștia și uita de el. Mă, unde Darusel? Darusel, unde ești, bă? Bă, Darusele, unde ești, mă? Bă, Darusele, Darusel. Rafa, a plecat ăla, azi, a plecat ăla. Bă, ce faci, mă? Bă, vine repede înăuntru, bă, Darusele, spune-mi care este faza cu agentul ăla. Bă, dar să-mi spun că mă caut agentul. Stai puțin, Darusele. Bă, Darusele, fii atent, uite ce mi-a dat omul ăsta. Mi-a dat numărul lui de telefon, mi-a trimis aici un contact. Nu știu ce a făcut, bă, Darusele, dar spune și mie. Bă, Darusele, fii atent, eu te-am apărat. I-am spus că tu, bă, dar tu chiar, bă, dar ce are omul ăla cu tine? Că tu n-aveai nicio pictură, Mona Lisa, mi-ai arătat-o aici, bă, și n-aveai nicio treabă. Adică era o pictură oarecare, ai făcut-o tu, a făcut-o cineva, habar n-am, adică ce treabă avea. Bă, Rafale, bă, atunci eu te-am zis, bă, Rafale, da, eu am furat pictura lui Mona Lisa. Ce ai făcut, bă, tu chiar ai furat pictura lui Mona Lisa, bă, Darusele, dar tu, bă, stai puțin, Darusele, eu încă nu ți-am dat burgeri, de ce vorbești ca și cum ai mâncat burger? Tu ai mai furat niște burger? Ia burger, Darusele. Ți-am luat 16 burger, bă, Darusele. 16 burger ți-am luat, Darusele, ca să te saturi, pe bune. Adică ce mai trebuie mai mult de atât? Ei, bă, mersi, bă, Rafale, dar fii atent, bă, Rafale, dacă tu vorbim de mâncare, hai, vino după mine. Dar cumpăra mâncare, ce mai vrei? Deci fii atent, vreau să mergem la mall și vreau să-mi cumpăr de aici, ok? Uite, acolo ești lista mea cu ce vreau să cumpăr tu de la ce, mă, okay? Lista de cumpărătură, pungă de chipsuri, un milkshake, un burger, o cutie de pizza. Oh, pe cutie de pizza, uite, ai pe aici, Darusele. Adică tu ai zis că vrei o cutie de pizza, uite, e și goala asta, dar aici e numai perfectă. Da, păi mai vreau una, bă, mai vreau una, că are pizza, vreau cutie cu pizza mea. Ai înțeles, băiați, ai înțeles? Da, Darusele, dar nu trebuie să mă duc la mall, Darusele, mă duc și eu la Peco, foarte frumos, de acolo, ți-au pizza, ți-au de la da, de fapt, da, pizza trebuie să-ți adora mall, am înțeles, Darusele, acum, domn comandant, șef, gata, s-a făcut totul, rămâneți aici. Mamă, deci nu vine să cred, Darusele m-a dus să-i cumpăr, bă, dar nu, pe bune, adică eu nu mai cumpăr atâția burger, că deja i-am cumpărat burger. O să-i cumpăr doar chipsuri sau ce a zis el acolo că vrea chipsuri. Ce a zis că vrea chipsuri? Vezi că te aud, bă, Rafale! Dar vezi că te aud, bă, Rafale, că las că vezi tu. Deci dacă nu cumperi burger, las că o să vezi tu. Bine, dar Darusele, o să-ți cumpăr burger. Hai, mă, deja mă și enervează. Păi, mă, hai, să mă duc tot cu asta lui. Trebuie să mă duc repede să-i cumpăr. Acum trebuie să mă duc, mă duc.
duc direct acolo la Peco, pentru că de la Peco erau chipsuri și milkshake. De acolo pot să iau chipsuri și milkshake. Dar aici de la Diner Park, bă, da, chiar, cred că și pizza era pe la Diner, din câte mi-aduc eu aminte, sau nici nu mai știu, nu cred că am comandat niciodată pizza de la Diner, dar o să mă duc să iau și de la Diner, o să iau de peste tot și să sperăm că nu o să fac, adică momentan este chiar totul foarte, foarte bine, adică nu am așteptări prea, adică am așteptări prea mari, dar sper să nu se întâmple nimic. Momentan e lejer, dar știți cum e, în timp o să fie din ce în ce mai greu și da, bună ziua, mă duc să cumpăr și eu ceva, da, aici, ok, iar să vedem, da, pe aici, băi, doar o pungă de chipsuri aici, mă, deci doar o pungă de chipsuri și pe aici nu e nimic. Milkshake, stai puțin, de ce doar o pungă de chipsuri și milkshake-uri aici, adică nu mai e absolut nimic, ok. Bună ziua, am cumpărat și eu o pungă aceasta de chipsuri, adică mi-o doare și milkshake-ul acesta, cât face, stai puțin că scrie acolo, da, stai puțin să mă uit pe aici, mamă, deci asta, o servietă ambele, ok, bă, dar totuși e cam mult, sincer, dar ok, am descoperit cât costă, vă dau acum, poftiți, la revedere, stai puțin că mi-a scăpat banii pe jos, de fapt, știți ceva, v-am dat acolo pe aplicație, pa, haideți să vedem, nu le-am dat nimic, fug acum, le-am zis că le pe aplicație, dar nu le dau nimic, mă, păi cât o să-i mai cumpăr și lui Darusel, mamă, dar acum vrea și pizza, haideți că poate uite de pizza, nu o să-i mai aduc pizza, îi zic că nu a cumpărat, că nu mai era nicăieri, că nu mai era nimic, pentru că chiar sunt curios ce mai are Darusel să-mi aduc, adică ce vrea să-i mai fac astăzi, bă, totuși, adică chiar sunt curios, chiar dacă vrea el să-mi facă rău și mai multe chestii, nu vreau să-i mai aduc atâtea chestii, pentru că vreau să mă duc direct să-i aduc cutiile astea și după ce aduc pizza și, adică, bine, nu-i mai aduc pizza, în fine, să înțelegi care este ideea, hai să vedem ce mai are Darusel, să vedem ce face Darusel aici, dacă mai e pe aici, bă, dar Darusel ăsta iar pleacă, mă, nu-mi vine să cred așa ceva. Pă bune, bă, Darusel. Bine, bă, Darusel, nu-ți mai dau nimic, o să iau eu toate chipsurile și toate astea de aici. Adică mi-ar plăcea. Mă, ce s-aude, mă? Bă, cine bate, mă, la clopot acolo? Bă, ce se întâmplă, mă, Darusel? Mă, ce? Bună ziua! Ne dați sau nu ne dați? Alo, cine ești? Eu sunt de la Deep Power Rangers. Ne dați sau nu ne dați? O să nu-ți dau nimic. Ia pleacă de aici, pleacă de aici. Mă, ce cap? Mă, ce cap? Mă, copile, pleacă, mă, de aici. A trecut Halloween-ul, copil, acum a fost acum 2 zile, vii prea târziu, mă, dar ce mă aud așa de un ecou la tine, dă-ți astea jos, pleacă de aici, te rog, mă, eu nu înțeleg ce se întâmplă, bă, dar totuși e o zi foarte, foarte ciudată, dar Darusel, habar n-am unde să fi dus, pe bune, adică ieri mi-a cerut toate astea și el pleacă de acasă, nu știu ce se întâmplă, vin copii să colinde de Halloween, care Halloween a fost acum 2 zile și să face seara, nu să face noaptea, dar mă rog, în fine, haide să vedem, cine copilul, cine fetița, mă prefac că n-am văzut nimic, că nu vreau să mai vină nimeni, bă, ce faci, bă, băiatu, ce faci? Da? Da, ce cum adică, tu vii la mine așa, te uzi la mine și pe pești, bă, un salon nu ești, bă, needucatule. Nu vă înțeleg, la revedere, nu e Halloween-ul astăzi, papa, am treabă, papa, la revedere. Mă, ce se întâmplă, mă, aici, bă, numai oameni ciudați, bă, dar unde fi, mă, Darusel, vreau să vină Darusel cât mai repede acasă, că deja nu mai spor, lasă că mă pun și eu, mă, joc pe calculator. De fapt, bă, e ok, eu o să fiu, adică nu mai sunt sclavul lui pentru 24 de ore, adică el a uitat de treaba asta, mă pun pe aici, mă joc foarte, foarte frumos pe aici și e totul foarte bine, adică stau aici la calculator, ce e mai frumos dar de atât decât să stau eu la calculator, adică n-am nimic de făcut altceva, dar să nu mai dă pe acasă, pot să plec și eu liniștit pe aici, mă duc, mă joc pe aici, mă uit pe televizor aici foarte, foarte frumos. Ce faci? Bă, Darusel, unde ai fost, mă, până acum, că au venit tot felul de oameni pe aici? Hai, mă, înapoi, nu mai vrei chipsuri, nu mai vrei milkshake-ule, mănânc eu, Darusel. Da, am înțeles, ok, Darusel, ia, poftim asta, Darusel, restul, cutia de pizza, nu mai era, Darusel, au venit, fii atent, au venit 2-3 persoane pe la mine, niște colindători, nu știu, Darusel, ce se întâmplă, dar unde ai fost atâta timp? Am fost afară și m-am jucat volleyball. Ah, te-ai jucat volleyball, ok, bă, atunci nu mai faci nimic astăzi, nu, ok, acum pot să mă duc eu liniște la mine. Hai cu mine, soldat, sclav, hai! Da, uitați-vă puțin la Darusel, deci bă, dar e prea rău, sincer, adică face astea, bă, dar momentan n-a făcut nimic rău, bă, Darusel, ce mai e de pregătit, pe bune, adică nu mă aștept la nimic altceva. Urcă, hai, urcă! Urc, gata, ce vrei să fac, mă, Darusel, bă, unde mă duci, bă, îmi zici și mie unde mergem, Darusel, a, nu mă lăsai pe mine un secund, ok, bine, conduci tu, Darusel, că e sclavul meu pentru 24 de ore, asta e tu, Darusel. Băi, șeful conduce! Bine, șeful conduce, da, hai, mă, Darusel, ce căută la Alice? Ok, fiate, vreau să ajung la Alice, uite, îți dau acum inelul și vreau să o cer de soție. Mă, ce să fac, mă, cu zăcer, dacă, bă, Darusel, tu ai nebunit? Nu, băi, bă, Rafael, te-a făcut chestii mai nebune, tu ai ajutat pe bunica mea în căsătorie, bă, păi, și e adevărat că mi-ai făcut tu treaba. Ok, hai, da, gata, Darusel, hai să facem din nou treaba asta și cum vrei să faci treaba asta, Darusel? Păi, bă, Rafale, tu ce așa frumos, dar zici, Alice, te măriți cu mine. Și după vă pupa și tu o să mergi la închisoare. Bă, du-te, mă, de aici acum, bă, dar, bă, doar îi zic, nu fac altceva. Bă, pleacă, mă, Darusel, dacă nu mai fac nimic, bă, Darusel, bă, tu ai nebunit de tot. Nu, bă, Rafale, hai, du-te, bă, du-te, mă, răbdă, înțeles că dacă nu... Da, Darusel, am înțeles, dar poți să nu mai fii așa, adică, bă, ți-ai rolul prea în serios, Darusel, adică, ok, am înțeles, facem ideea asta, bă, Darusel, dar nu trebuie să fii așa rău cu mine.
mine. Adică îmi dai astea, eu le fac, dar nu trebuie. Închiriat, mă duc acum. Alice. Mamă, sper să nu fie acasă, mă. Alice. Mamă, unde că nu e nicăieri, mamă. Deci nu e acasă, Asta e foarte bine. Dar se. Ce bă, afară, ce? Băi, fur mașina. Bă, vreau ce, ce? Da, mă, urcă, bă, rafa, urcă, fii atent, noi acum e fură mașina. Așa. Și tu zici că tu e fratul, o să zici că tu e fratul. Bă, dar nu mai pui să mai fac chestia aia? Ce? Da, e făcut noise, e făcut? Da, i-am făcut, dar i-am făcut. M-a dat afară din casă, n-ai văzut că am de-aia ieșit așa repede, dar Sele, da, m-a dat afară din casă. Ok, o să întreb. Bine, întreabă, bă, dar Sele, bă, stai puțin. Acum o să dea vina pe dar Sele. Ai furat o mașină? N-am să o duc eu înapoi, că tu o să dea vina pe mine, dar Sele, o să dea vina pe mine că eu am furat mașina. Ce înseamnă asta? Păi, bă, Rafale, da, parcă ai zis că era acasă, nu? Dar cum adică? Păi, da, și ai furat mașina. Și după dă vina pe mine, că m-am văzut că am vin la ea. Ok, Rafale, acum vreau să vin cu mine, vreau să mergem la freezer, ok? Că vreau să mă tund, că ieri mi-a căzut cheia, uite. Acum sunt iară el. Și na, hai. Acum hai, și ce vrei să fac? Vrei să te duc eu să te tund? Bine, mă, Darusele. Ok, acum trebuie să merg să-l tund pe Darusele, foarte, foarte frumos și. Urcă, bă, sclavule, hai, mă rămâi sclavule, urcă. Mamă, bă, Darusele, unde mă aduci, mă, aici, bă, pe munte, urcăm pe toate. Bă, Darusele, puțin, mă, unde mai? Bă, ce? Bă, Darusele, unde mă aduci, mă, aici? Bă, Darusele, sunt urși. Bă, Darusele, unde mai adus aici? Bă, uite la frizer, bă, uite. Ăsta cum s-a dus, bă, spre ce cum s-a dus? Ia uite, bă, spre cum s-a dus? Da, s-a tuns, da, uite, nu mai poate de transpirație, dar să e bă, dar cel, bă, tu bă, unde te tunzi, bă, dar cel, cum s-a te tunzi, mai aici, mă, tu nu vezi că să nu mai urci pe aici, dar cel era să mă atace, dar cel tu da, uite, să puțin la dar cel să bate cur și pe bune, mă, dar cel, ajută-mă. Bă, dar cel, tu te bă de pe tun, hai Rafa, urcă, mai repede, urcă. Gata, mamă, cât sur sunt pe aici, mă, ce mai aici, măi? Salut. Oho, Darusel, ai revenit în sfârșit, credeam că nu te mai întorci, vrei să te fac chiar chipeș, nu-i așa? Auzi, Darusel. Da, nene, da, hai, așa am dau ăstea jos. Așa, bă, Rafa, pleacă de aici, pleacă. Bine, gata, plec. Bă, ok, stai puțin că nu e bine. Bă, uitați-vă puțin la, adică la modul cel mai serios. Unde mă cheamă Darusel? De ce mă cheamă Darusel să merg cu el să se tundă? Adică, a fost o zi liniștită, mie mi-a plăcut totul până acum, adică n-a fost nimic așa rău ce să fac, adică nu mi-a făcut nimic rău. Chiar mă așteptam să facă niște chestii mult mai brele, adică mi se pare că Alice a făcut chestii mult mai brele, dar e ok și așa, adică eu mă mulțumesc cu ce s-a întâmplat până acum. Acum trebuie să-l aștept pe Darusel pe aici, dar sunt urși aia pe acolo, trebuie să stau ascuns pe aici, că dacă mă mai văd urși aia, nu, încă, nu. Aolo, sper că termină totuși mai repede, că deja nu mai fac urmă. Gata, bă, am terminat, bă, Rafael, gata, să vezi ea. 3, 2, 1 și... Ce terminăm, mă? Nici nu te-a făcut, Darusel. Bă, stai, așa, ia să fac o schemă, bam, și schemă, bam, gata, bă, Rafale, are frumos? Mă, Darusel, ce? Dar tu cum te tunzi? Adică, unde ai fost tu acum să te tunzi înapoi? Sau ce aveai, ceva pe cap, ce aveai? Nu, bă, Rafale, nu știu, bă, Rafale, aveți o problemă cu ochii, na? Ia zi, bă, Rafale, are frumos? Da, Darusel, cel mai frumos arăți, de ce? Ok, bă, Rafale, și iată-n, bă, Rafale. Bă, dar parcă nu mai ești tuns ca data trecută, parcă ești tuns altfel, bă, Darusel. Păi da, bă, Rafale, vezi, bă, dar cum adică, bă, să ai plătit, Darusel, ai plătit cumva? Dacă și plătești, sclavule, ai, du-te și plătește-l. De ce să plătești, mă, Darusel? Hai, sclavul meu, bă, dacă nu plătești. Alo, bine, gata, acum mă duc să plătesc, da, salut, domn frizer, deci da, l-ai tuns pe Darusel foarte, foarte frumos aici, acum vă aduc eu banii să plătesc pentru el, cât face tunsarea lui Darusel, pe bune, adică, ce faci, mă? Rafa, fugi, Rafa! Da, eu nu mai înțeleg nimic ce se întâmplă aici. Eu, asta cred că e un vis, sincer. Adică sper să fie un vis, că dacă nu e un vis, e ceva foarte, foarte nașpa. Bă, Darusel? Bă, Rafa, îmi pare nu știi, bă, Rafa, dar ăsta nu e un vis, ce? Știi ce, ăsta nu e vis, că o să cazi? Cum adică nu e un vis? Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.